Bună, bine v-am găsit la un nou episod din Roblox. Suntem aici împreună cu un joculeț foarte drăguț pentru voi. De data asta avem parte de Animal Simulator. Este un joc foarte nou publicat ca o pănică caldă, bineînțeles. Și asta avem parte de animal, da? Eu sunt asta, da? Ok. Hai să-mi aleg un animal. Dau la Animals. Ia, ce păiangăn iau? Nu-mi plac. Vreau să-mi aleg din ăsta. Mă fac pui. Ok. Sunt un pui. Ca să știți și voi, controlul în acest joc este R, să stai jos, T, să te întinzi, Q, să ataci și Shift, să alergi. Da? Ia, să încercăm să-l omorâm pe ăsta. Cred că vrea să mă bată și el pe mine. Aici putem face level, mă rog. O să vă arăt niște secrete pe care le-am descoperit și eu. De mult îmi crește levelul când luai cutia aia. Aici este o mină, da? Și aici avem noi un boss. Să-i dau epic. Adică pe cap să luăm ăla. Aici avem viața, cum ar veni. Și acesta este bossul. Nu o să încerc foarte mult să-l bat, deoarece o să mă bată foarte repede, cum v-am spus. Și nu aș vrea să mor atât de mult în video, pentru că da. Mai ales că fac video și chestii. Așa, de obicei mă duc, îl bat chestii. Dar acum mă abțin. Și mai am ceva să vă spun. Dacă vreți în locul acela, puteți să intrați și pe la cascadă. Și acesta este locul meu preferat. Aici îmi place mie să stau. Nu știu de ce. Și hai să vă mai arăt un loc care îmi place mie. Să-mi iau niște mâncărică să mănânc. Aici? Nu aici. Lăsați așa să-mi iau și ceva. Asta ce-i? Măr. N-am știut asta cum să-l facă. Mă rog, îl respect pe cel care a făcut jocul. Mi place foarte mult acest joc. Credeți-mă că aproape fiecare zi mă joc jocul ăsta. Și am zis să filmez și cu el că... Acesta este un boss sau ceva? Îmi ia viață. Mă rog, lăsați boss-ul în pace. Boss ăștia nu contează. Aici nu-mi place mie să stau, dar mă rog, vreau să vă arăt așa ca chestie. Aici poți să vezi tot, dacă dai așa și un pic de zoom out, poți să vezi că aici și aici am întâlnit un zombie. Mă rog, dar locul meu preferat este în această peșteră, este foarte cool. Poți să trec printre oase dacă ești pic. Să stai lângă foc, gen, aici îmi place să stau, așa să dorm. Și hai să vedem ce putem să facem pe aici, să îi bătem pe ăștia. Uite, se iau cu fărul ăsta. Mi-a dat iepuraș. Ia, hai să încercăm să omorâm zombiul ăsta. Eu sper că nu-i dau aluia de meci, nu? Au! What? What? Ok. Hai să mă fac și... Eu n-aș vrea să mă fac căluț. Un căluț din ăsta.
Și mai vede acasă. Haideți, măi. Veniți? Ok, nu. Tu vrei? Ok. What? Cred că a făcut-o intenționat. Dar nu contează, putem să murim de mai multe ori, oricum vreau să-mi schimb animalul. Vreau să mă fac rinocer de data asta. Vreau să-mi iau rinocerul clasic. Da, să-mi iau și cartul după mine. Dau Q. Ok, să dau așa ca să nu vedeți. Ok. Ce să mai fac? Din asta. Gorilă. Ce spate am. Da, sunt zgâriat. Mai gorilă, n-ai fost cu minte. N-ai fost cu minte. Am plecat. Nu. Efectiv, în minte îmi vine acum doar muzica lui Iuliana Bergoi. Mi-a plăcut foarte mult muzica asta. Ăștia văd că nu mai am HP și vin pe mine. Vine pe mine. Da, vai de viață și m-a speriat. Vreau ăsta. Firar! Ok. Să vedem ce animale mai sunt pe aici. Iepuraș. Vreau să încerc și calul ăsta sau ăsta l-am încercat data trecută, nu mai știu. Uitați așa, cu căruța mă plimb. Haide. Hai mă, nu fii aici. Ok. Stați că cu căruța trebuie să dau zoom out, că nu prea văd. Mi-e frică. Ok. Cine vrea să mă călărească? Uitați, stați așa. Deci mă grăbesc până încolo. Să vedeți așa cum vine eu încet. Wow, cum vine așa căruța. Vine așa. Uitați. Vedeți cum vine căruța cu prințesa. Vine așa, frumos. Dar totuși mi-mi place calm. Vreau să încerc și pe Yangân. Da, pe ultimul s-ar putea să fie cel mai fel. What? Ciudățenia naturii. Bine, știu că există așa pe Yangân, dar nu chiar roșii și chestii. Fate, eu văd că tu ești cam... Nu știu ce să zic, chiar m-aș face cal. Dar nu știu ce ca să mă fac. Mă fac calul ăsta.
Ok, toți s-au pus aici. Suntem pe drum către casă. Da? Bine că ne-am spus eu cam, adică vino. Sunt toți? Nu sunt toți. Ok, da. Acum sunt toți. Trebuie să avem grijă la boss, într-adevăr. Nu! Bă, dar asta a făcut-o intenționat. Mă rog. Nu mai zic nimic. Vreau să mă fac urs. Clar nu o să mă fac... Nu știu dacă o să mă fac urs din ăștia. Dar ăsta clar nu. Aș vrea să mă fac urs polar. Și să merg cu mai multă viață. Gen, înțelegeți ce vreau să spun. Am arme, chestii. Ok. Bă, dar ăla are hack-uri. Acum zău, n-are cum să meargă peste. Sau așa e făcută vulpea aia. Da, eu vreau să merg cu bărca. Ok. Sper că n-am. Poate că așa e făcut jocul și chestii. Acum, vreau să merg acolo sus, direct pe copac. Sincer, aș vrea... Stați un pic, am văzut eu ceva acolo. Pe undeva acolo, nu știu. Și vreau să văd în video de astăzi ce este acolo. Chiar așa, mulți dintre voi m-ați întrebat să fac un joc... M-ați întrebat, Doamne. M-ați rugat să fac un joc cu animale, chestii. Și v-am zis, ok, eu să încerc să caut un joc cu animale și uitați că l-am găsit. Acesta eu cred că este cel potrivit. Wow, ce tare e aici. Dar mă întreb oare ce e peștera aia. Ok, foarte fain aici. Să mergem și aici. Fain frumos. Mi se pare enervant că nu poți să te urci pe chestiile astea pe care... ok, pot. Aici nu e nimic. Nu știu cum o să mă urc eu acolo. Dar, mă rog. Ok, n-am observat pietrele astea. Ok, este un fel de altă lume. Ai de mine, ai de capul de mine. Ce aici? Ce-i aici? Am crezut că e un boss sau ceva. Ok, sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa! Uitați ce